Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi este un vlog puțin mai special, ca să zic așa. Vreau să vă povestesc despre experiența pe care am avut-o astăzi și care pentru mine a fost, să zic, interesantă, cel puțin interesantă. Am primit acum câteva, să zic, 2 sau 3 săptămâni, cred că 3 săptămâni în urmă, o scrisoare prin care mi se aducea la cunoștință că am fost solicitată să îmi exercit, de fapt am fost chemată să-mi exercit și un drept, dar și o obligație care o am fiind cetățean american, adică aceea de a fi jurat într-un proces. După cum probabil că mulți dintre voi știți, în America, procesul de justiție, începând de acum în jur de 200 de ani, are loc împreună cu ajutorul public, cu ajutorul cetățenilor care sunt implicați direct în procesul de justiție. Așa se alege, cred că aleatoriu, ca un fel de, nu știu exact cum, dar este un proces aleatoriu, nu aleg de anumite persoane. Ești chemat la o anumită dată, ori la curtea de unde sunt procesele de crimă, ori la cea de procese civile. Eu am fost acea unde sunt judecate procesele de crimă. Am fost în jur de 100 de persoane și ar fi trebuit să se aleagă în jur de 20 pentru un proces. Dacă nu te prezinți, poți să primești o amendă sau chiar să ai probleme legale. Bineînțeles că m-am și bucurat, am și fost curioasă, dar m-am și gândit că pot interveni destul de multe probleme, așa că am fost așa puțin, nu știam la ce să mă aștept. În fine, astăzi chiar am fost liberă, n-a trebuit să cer nici o zi liberă de la lucru. Am ajuns aici la ora 9:30, adică trebuia să ajung pe 9:30, am ajuns puțin mai repede, că nu am fost sigură exact cum circulă autobuzele, dimineața e ora în care copiii merg la școală. Așa că am ajuns pe la 9:15. Bineînțeles, mi-au verificat bagajele, ca și la aeroport. Și după aceea ni s-a spus să așteptăm într-o sală foarte mare. Deci cred că ar fi încăput undeva în jur de 500 de persoane, probabil. Poate exagerez puțin, dar foarte, foarte multe locuri unde să aștepți. Mi s-a prezentat un filmuleț, ca în cazul în care suntem aleși să știm ce trebuie să facem. După ce am așteptat, mi s-a spus că urmează să decidă avocații și judecătorul de câte persoane are nevoie, dacă au nevoie. Într-un final, mi s-a spus că cel puțin până la ora 4:30 va trebui să așteptăm. Acum este 11:30 și de vreo 15 minute a venit cineva și a spus că suntem toți liberi să plecăm. Nu a fost nevoie de noi astăzi, de niciunul dintre noi. Așa că am așteptat să ni se dea un cec. Nu știam că ești plătit și dacă nu ești ales să fii în juriu, dar am primit un cec în valoare de $35 și acum nu știu, iau autobuzul sau mă duc puțin în downtown, nu știu exact ce fac, pentru că m-am așteptat să stau aici până la 4:30 și acum am restul zilei liber. Așa că m-am gândit să vă spun și vouă puțin din experiența mea. Mă bucur să știți că nu am fost aleasă, pentru că inițial n-am fost atentă unde exact trebuie să vin și apoi am văzut că e la curtea asta de criminalistică, ca să zic așa, și sincer nu mi-ar fi plăcut, nu mi-ar fi fost ușor să particip într-un proces de crimă, adică chiar nu mi-aș fi dorit. Dar am trecut și prin experiența asta. A fost o experiență, v-am spus, nouă și nu foarte mulți, nu toți cetățenii americani care sunt chiar născuți aici au parte de această experiență. Mă văd mai departe unde mă duc și ce fac și vă iau și pe voi cu mine. Am decis să merg acasă. E destul de târziu totuși, de fapt e 12 și ceva. Am avut impresia că e doar 11, dar era aproape 12 când am ieșit. Deci în final am așteptat cam 2 ore jumate acolo și am văzut că am nimerit într-o zonă, nu știam zona asta, sincer, n-am fost niciodată, este în zona mai de sud a orașului Chicago și aici văd că este o zonă cu foarte, foarte mulți mexicani și cred că este ceva sărbătoare astăzi la ei, pentru că am văzut puțin mai sus ca un fel de târg și știu că ar fi trebuit să se desfășoare ceva festival, ceva
da, festival de-a lor și a fost anulat din cauza că sunt foarte mulți agenți de la ICE care caută imigranți ilegali și ei au considerat că e mult prea periculos pentru ei. Este o perioadă foarte tristă, cel puțin tristă, ca să zic așa, în America. Astăzi este 11 septembrie. Sunt 24 de ani de la atacul de la World Trade Center. Și în afară de asta, ieri a fost asasinat un om deosebit, iubit de foarte mulți americani. Bineînțeles că și urât de o parte din ei, dar nu vreau să vorbesc despre asta. Am văzut așa comentarii urâte că, sincer, nu pot să-mi dau seama cum un om poate să urască atât de mult pe cineva doar pentru că nu este de acord, deci nu este de acord cu ce gândește, cu ce crede. În orice caz, din punctul meu de vedere, cel puțin foarte mulți tineri au pierdut un exemplu, ca să zic așa, au avut un model. Nu a fost doar un influencer, a fost într-adevăr un om al lui Dumnezeu, care nu s-a sfiit și nu i-a fost rușine să vorbească tuturor despre ce crede și despre, cum să zic, părerea lui în legătură cu tot ce se întâmplă în general rău acum în lume. Da, în fine, asta este, chiar trăim vremuri grele în general în toată lumea. Se întâmplă multe răscoale, oamenii deja nu mai prea pot să accepte, încep să ceară schimbarea. Nu îmi place să fac politică, chiar nu fac, cred că ați observat, dar de data asta chiar nu puteam să nu pomenesc de Charlie Kirk. Cam atât am avut de povestit despre asta. Aștept al doilea autobuz. Sper să vină curând, că asta chiar nu mi se pare o zonă foarte plăcută. Și cred că o să mă cobor, să mă duc pe la un second, dacă tot mai am timp liber. Am mâncare făcută de ieri, pentru că mă așteptam astăzi să stau mai mult, după cum vă ziceam. Așa că pot să mă bucur de puțin timp pentru mine. Și bineînțeles, dacă pot filma, vă iau și pe voi cu mine. Ce am uitat să vă spun este că este o zi superbă astăzi, chiar dacă tristă, cum vă spuneam. O zi superbă de toamnă. Vor fi în jur de 26 de grade, e soare și nu adie deloc vântul. O zi superbă. Foarte multe clădiri pictate așa mural în zona asta din Chicago. Am văzut și când veneam pe bus foarte multe faine. După un drum destul de lung cu autobuzul, mai bine de o oră, am ajuns mai aproape de zona noastră, la stația de capăt, ca să zic așa, de la tren. Și merg la un second, unde obișnuiam să vin destul de des cu Crina, dar chiar n-am mai fost de mult. Nu am mari speranțe să găsesc ceva, dar așa cum știți, îmi place să vin să văd ce mai pot descoperi. La secondul ăsta, din câte știu, încă mai este valabilă chestia că au reducere de 50% la anumite culori în fiecare zi. Să vedem ce au astăzi. După cum se vede, au 50% la toate etichetele cu albastru, galben și roșu.
Nu am găsit nimic la second. M-am uitat la o pereche de sandale, ca să zic așa. Au fost destul de comode, dar nu au fost jumătate de preț și cu $9 nu le-am luat, că totuși nu erau noi. Multe lucruri, dar nu pe gustul meu. Altele care au fost faine au fost destul de scumpe, că s-au scumpit foarte, foarte mult și la second, așa că n-am luat nimic. Și pentru că stația de autobuz este foarte aproape de Ross și de Bath Body, o să merg și pe acolo, mai ales că am văzut că la Bath Body au astăzi la $3,50 toate spray-urile de cameră. Și vreau să văd dacă au ceva ce îmi place. Și poate intru și, nu poate, sigur intru și până la Ross, așa o tură scurtă să văd dacă au mai primit ceva. Și apoi merg acasă, că am umblat destul. Vreau să-mi coc niște ardei. I-a cumpărat Oana de la fermă. Și săptămâna asta, nu știu dacă mai apuc, dar săptămâna viitoare sigur vreau să fac o porție de zacuscă. Vinetele le am deja coapte în congelator. Bulion am proaspăt făcut, așa că numai bine. Mai am nevoie de borcane, că dacă le aveam, cred că m-aș fi pus să fac astăzi și zacusca. Din păcate, aplicația mea n-a fost actualizată și nu aveau nimic la ofertă astăzi, adică aveau lumânările cu $12,50, dar nu mai am nevoie oricum și le-am luat mai ieftin, așa că nu am luat nimic de la Bath Body. Ăștia destul de drăguți, la $30. Tot cu moale, cred că sunt foarte comozi. Și ăștia îmi plac tare mult de la Tommy, la $30. Ăștia chiar îmi plac mult, doar că nu sunt mărimea mea. Michael Kors cu $60. Și ăștia drăguți de la Kate Spade cu $60. Tare drăguți. $21. Au și câteva decorațiuni drăguțe. $10. O ghindă drăguță cu 8. Ciupercuțele 9. Și îmi place aranjamentul ăsta drăguț cu $20 într-o cutie de lemn. Foarte fain. Pe o masă mare. Ar arăta superb în mijloc. Îmi place mai mult ăla și ăsta e drăguț cu alb. $21-22. Dar mie ăsta îmi place mai mult. Dacă tot e de toamnă, să fie culorile toamnei. Îmi place mult rochița asta de blugi. Foarte fain, așa, material moale. Are și curia. Pardon. Foarte, foarte faină, la $22. Problema este că nu are mânecă și nu mai îmi plac astea fără mânecă. Foarte rar port mai eu, când e foarte cald afară, dar rar de tot. Dar dacă avea mânecă scurtă, i-aș fi luat-o. Vreau să încerc cămășuța asta neagră. Nu am nicio cămășă neagră și, nu știu,
Sunt curioasă cum stă pe mine. Rochița asta de la Tommy o am și eu, aproximativ așa. Poate ați mai văzut-o la mine pe vloguri, de fapt pe canalul celălalt. N-am mai purtat-o de mult. Vara asta nu știu dacă am purtat-o. Îmi place tare, tare mult, e $30. Bine, asta e mărimea mai mare, a mea mai mică, dar modelul este același. Mie îmi place. Nu este călcată. Nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar chiar îmi place. Și nu am nicio cămașă închisă la culoare. De exemplu, astăzi aș fi putut să o iau. Am luat cu mânecă lungă, a fost ok, nu mi-a fost prea cald. Dar nu știi când ai nevoie de ceva mai serios și așa că o să o iau. Merg spre casă, am cumpărat cămașa, a fost $16 cu tot cu taxe și merg că deja este 3:15, 3:20 și acum își vine Titi de la lucru. Nu mai lucrează până seara pentru vreo 2 săptămâni pentru că șeful lui e plecat în România și vine acasă cu un coleg mai repede. Cred că deja recunoașteți zona. Suntem pe pod, merg pe jos acasă. Se aud cicadele. Aici, pe apa asta, pescuiește Titi. Cum vă spuneam că a fost duminică, doar că puțin mai în sus. Acolo la podul celălalt care se vede. Și așa cum vă spuneam, a prins 3 pești mari, 3 crapi mari și a zis că sunt mai mulți, deci el îi vede cum sare și a zis că sunt mai mulți aici decât în Elgin, unde mergem noi de obicei. Cred că după cum vedeți, se observă deja că toamna este foarte aproape. Pomii deja încep să își schimbe culoarea. Asta este, nu avem ce să facem. A fost o zi interesantă pentru mine. Încă nu s-a terminat, bineînțeles, dar partea interesantă s-a dus. Mă bucur că am avut experiența asta. Nu știu cât de bine m-am exprimat când v-am povestit, dar chiar mă bucur că am avut ocazia să văd exact, nu tot ce se întâmplă, dar în mare cam cum funcționează sistemul ăsta de selecție a juriului. Nu știu dacă sunt neapărat de acord cu faptul că jurații sunt oameni obișnuiți, pentru că, da, este corect, dar nu știu dacă suntem pregătiți noi să putem decide într-adevăr dacă cineva este vinovat sau nu. Într-adevăr se prezintă multe probe, avocații își prezintă cazul cum pot ei mai bine, dar totuși ai o responsabilitate foarte mare să alegi partea, să alegi vinovatul, ca să zic așa, să decizi dacă cineva este vinovat sau nu și să trăiești cu conștiința împăcată după aceea. Da? Așa a fost să fie, mă bucur că nu am fost nevoită să particip. Poate la un proces civil, dar și alea cred că țin foarte mult și tot nu este de preferat să participi. Așa se poate spune că nu au decis niște judecători corupți un verdict, dar nu știu, așa funcționează aici și dacă funcționează de atâția ani cu succes, înseamnă că au ales bine când au ales, chiar dacă poate pentru noi, cel puțin pentru mine, este mai greu de înțeles. Poate îmi spuneți voi în comentarii care este părerea voastră. Este mai bine să decidă un judecător sau un complet de judecată, ca să zic așa, sau jurați, cum este aici în America. Cu siguranță părerile sunt împărțite și mai bine să nu
ai venit imediat face cu sistemul, cu judecata, dar din păcate lucrurile rele se întâmplă și avem nevoie de un sistem corect, indiferent cum ar fi acela. O să închei aici și vlogul de astăzi. Nu a fost unul foarte lung, dar am vrut să împărtășesc și cu voi experiența mea de astăzi. Sper că v-a făcut plăcere să petreceți din nou timp alături de mine. Vă mulțumesc că ați făcut-o și, ca de obicei, vă aștept și în comentarii. Pe curând!